Bună, Marius, mă bucur să te revăd. Bună, Corina! Facem un interviu scurt și azi avem o temă frumoasă, cum intri în divin, cum te unești cu Dumnezeu. Aș vrea mai întâi să povestești puțin de ce e în interesul nostru sau impropriu spus în interesul nostru, de ce ne-am dorit să intrăm în divin? Pentru că viața noastră devine miraculoasă atunci. Te referi numai viața noastră personală sau și ceea ce ține de job, de familie, de copii, de Job, familie, părinți? copii, totul, pentru că în momentul în care se retrage eul, numai Dumnezeu există. Deci, cumva, noi dacă Îți intrăm face în viața divin, frumoasă. îi putem influența pe ceilalți în mod benefic. Sigur, pentru că numai El acționează prin noi. Noi devenim Prin doar un noi. instrument. Deci vom fi acel vas prin care Dumnezeu acționează și face absolut tot Da. miraculos și frumos, de la job până la familie, până Numai când la... te lași pe tine. Uite, chiar Da. acum, înainte de a intra în emisiune, am scris așa aici, că atunci când nu vin idei, le scriu. A nu interveni înseamnă să ai încredere în Dumnezeu. Da, corect. De ce? Și dacă stau să mă gândesc bine, noi de fapt tot timpul intervenim și asta de fapt arată că noi nu credem că Dumnezeu știe ce face într-un fel. Deci Exact. noi știm mai bine decât el. sau... Da. Și uite, înainte credeam că Dumnezeu nu se ocupă cu chestii din astea mărunte, mici, adică sunt unele chestii pe care eu am datoria să le rezolv și sunt unele lucruri acelea mari și importante la care Dumnezeu catadixește să se uite cumva. Ceva de genul Dumnezeu e atât de ocupat că nu se uită la lucrurile mărunte, numai... Deci asta era gândirea mea înainte și cred că e posibil ca multă lume să aibă, nu știu, habar n-am. Mă gândesc că nu ai fi fost eu unică pe partea asta. Deci Dumnezeu vrea să ne rezolve orice micuță problemă, oricât de mică ar fi ea? Da, nu știe ce să facă ca să nu facă viața mai frumoasă. Aha, bun. Asta înseamnă iubirea Lui. Da. Numai că trebuie să lăsăm și noi nu lăsăm. Noi Așa. zicem că noi știm, că noi putem, că noi suntem deștepți, dar noi nu putem absolut. Bun. Adică când folosim ego-ul, trebuie să fim siguri că lucrurile vor ieși prost. Da. Putem lua punctual cum intrăm în divin, cum facem să lăsăm pe Dumnezeu, că de fapt despre asta e vorba, cum să lăsăm pe El. Eu am avut o experiență pe care am povestit-o în Shangri-La, foarte frumoasă. Am observat că dacă îmi retrag atenția de pe trecut sau și de pe viitor, adică nu mai am un eu care vrea ceva sau care gândește ceva despre ceva care i s-a întâmplat în trecut sau nu plănuiește ceva pentru viitor, nu are un cel, un plan de făcut. Dacă stai în starea aceasta fără aceste două lucruri, adică poți să gândești orice, dar să nu ai un eu acolo, adică să nu raportezi la interesul tău, nimic, să nu urmărești binele tău. Adică poți să gândești ceva, dar pentru binele celorlalți. Tu să nu te vezi pe tine acolo. Dacă faci lucrul ăsta și, să zic, peste 10 minute reușești să stai în starea aceasta, nu este vorba de lipsă de gânduri, este lipsă de eu. De eu pe primul plan, de îndreptățire de sine. Adică eu pentru mine toate. Și când nu mai cauți toate lucrurile pentru tine, pentru că gândirea noastră, dacă ai observat, se raportează mereu la interesul personal. Putem să evidențiem niște lucruri aici legate de interes personal, fiindcă cumva e o linie, noi nu știm unde să tragem linia când vine vorba de interes personal și interes pentru ceilalți, adică serviciu făcut nouă și serviciu făcut celorlalți. Și poate zicem, ok, păi înțeleg, dacă îmi dau mie un măr, dacă am două mere, unul îl țin pentru mine, unul dau celuilalt. Dar
mai în detaliu, dacă putem vorbi un pic despre interesul personal. Cred că Da. e multă confuzie. Este primul gest care trebuie să-l facem, trebuie să-l facem pentru ceilalți și pe noi să ne limităm. Adică, spre exemplu, am mai multe mere, să zice că sunt singur în casă. Iau în așa fel încât să le rămână celorlalți, nu mănânc eu totul. Adică primul gest este, chiar dacă sunt în lipsă, cu atât mai mult dacă sunt lângă tine, primul gest este să dăruiești. Și dacă faci lucrul acesta mereu, atunci te unești cu ființa comună și ai conștiința faptului că ești una cu totul. Dar dacă primul gest îl facem pentru interesul egoist propriu, atunci noi ne vedem ca o ființă diferită și începem să luptăm cu cel care ne ia ceea ce avem. Și apare zavistia, apare lupta, concurența și cu cei apropiați. Și în perspectivă lucrurile se vor termina prost. Acolo unde este ego va fi suferință. De exemplu, dacă avem un business, cum facem ca primul gest să nu fie în interesul propriu? Scopul business-ului trebuie să fie pentru binele celorlalți, așa cum am povestit cu prietenul meu care era să cadă la jepii mari în prăpastie și l-a întrebat, i-a cerut Dumnezeu că te rog, Doamne, vreau să trăiesc. Și Dumnezeu l-a întrebat de ce vrei să trăiești. Și dacă nu dădea răspunsul bun, piatra pe care stătea, se sprijina piciorul stâng, se ieșea încetul cu încetul din munte și urma să cadă, n-avea șansă. Și dând răspunsul bun, piatra a intrat la loc. A zis ca să ajut oamenii. Deci ăsta este scopul. Și atunci el întotdeauna are afacere, într-adevăr. Dar afacerea lui a închinat oamenii. Face totul pentru ceilalți. Deci el nu pune profitul pe primul loc, el pune să fie de folos oamenilor. Exact, este foarte cinstit. Spre exemplu, la propolis, dacă majoritatea firmelor, nu, toate firmele, pun între 5 și 15% concentrație propolis, cu toate că pe afișaj, pe etichetă scrie 30%, el pune 30%. Deci asta înseamnă să pui bine celălalt, să nu cauți interesul tău mai presus de tare. Și din cauza asta afacerea lui este de succes, merge foarte bine și reușește în tot ce face și întreprinde. Pentru că este inspirat. Când te lași pe tine, se face golul acela și vine Dumnezeu și te inspiră. Chiar să facem multe asemenea discuții despre situațiile obișnuite din viața de zi cu zi. Pentru că așa vom învăța și vom vedea cum se comportă Dumnezeu față de noi. Exact. Și uite, aș mai vrea să mai dai un exemplu în familie legat de interesul personal pe primul loc sau nu. În câteva exemple pentru cei din familie, pe tine nu te iei în seamă, ești ca o albinuță, te oferi tot timpul, sar în ajutorul lor și nu iei seama la greutățile care îți apar din față și cauți să fii împăciuitoare, să fii înțelegătoare, să le oferi mereu întâietate și asta este foarte important. Spre exemplu, femeia, într-adevăr, dacă oferă întâietate bărbatului, adică îl servește prima dată la masă, atunci intră imediat armonia în familie. Pentru că ea, de fapt, respectând bărbatul, respectă principiul masculin, inițiator creației, deci îl respectă practic pe Dumnezeu, adică este credința aici, credință practică, aplicată. Dacă se opune lui și face totul pentru ea și nici nu le ia în seamă sau îl critică și îl atacă, atunci ea îl atacă pe Dumnezeu și atunci totul se destramă în familie. Copiii nu mai învață bine și nu știe de ce. Sau afacerea nu mai merge bine pentru că îi distruge echilibru. Este foarte important pentru femeie să îl susțină pe bărbat în orice face, pentru că el atunci va fi inspirat și va fi susținut de Dumnezeu în tot ceea ce face și afacerea lui va fi de succes. Numai din faptul că femeia îl respectă. Cei de la țară știau lucrul acesta și îl respectau pe bărbat, îi spuneau și Domnule. Îl așezau la masă, îi dădeau să mănânce primul, femeile stăteau în picioare, doar îl serveau. Deci este foarte important ca principiul masculin să stea în întâietate. Nu este un lucru înjositor. Femeia devine mai feminină și bărbatul devine mai bărbat. Și are nevoie să fie bărbat, pentru că el atunci, având nevoie, că asta înseamnă dragoste, iubire față de bărbat, să îi dai întâietate. Când el simte că este iubit și respectat, atunci el nu știe ce să facă, să o crotească și să le fie lor mai bine. Se dorește total.
Și opusul este că dacă femeia nu îl încarcă cu iubire, săracul va trebui Se să stinge ca o refugieze plantă. da, se stinge ca Da. o plantă și tocmai ascultam adineauri un fragment dintr-un interviu anterior în care spuneai că băutura, refugiul în alcool, devine un mod rapid de a se încărca cu energie, fiindcă aceasta nu vine de la femeie și cât timp el bea, e acolo în pace, e mulțumit, nu mai are gânduri de critică, de nimic. Adică Și anesteziază critice. da. Evident că nu este de dorit, dar dacă am înțelege cauza, adică, Doamne ferește, nu se înțeleagă greșit că gata, toată lumea se pună pe băut, dar dacă am înțelege cauza, de ce ajung bărbații, de exemplu, să fie alcoolici, putem adresa altfel problema, evident, și soluția vine de la alt nivel. Pentru că femeile nu sunt iubire orice ar fi. Dacă el ar fi iubire orice ar fi, el ar avea încredere că totul va fi bine în familie, nu va avea grijă și își va concentra toată atenția să poată să fie bine în familie. Da. Aici îți dau dreptate 100% că femeile nu sunt iubire orice ar fi cu bărbații lor, fiindcă ele nu sunt iubire orice ar fi cu proprii copii, dar aminte cu bărbatul. Adică văd pe pielea mea cât este de greu să iubești, cât e de greu, cât de mult își bagă ego-ul coada și te împiedică să iubești necondiționat. Dar rolul copiilor chiar acesta este, să scoată iubirea din mamă. Da. Bun. Revenim la subiect. Da, revenind la subiect. Deci, ce fusese? Legat de interesul personal, pe asta am lămurit. Deci, urmărim să nu avem un eu care face ceva sau care a făcut ceva în trecut sau care plănuiește să facă ceva în viitor. Poți să gândești orice, însă să nu fie un eu în spate. În momentul în care gândești un eu în spate care vrea ceva pentru sine, poate să existe un eu care vrea totul pentru ceilalți, pentru că atunci nu mai este un eu egoist, ci este euul comun, ființa comună. Să încercăm cumva să tindem către un eu comun, nu către euul egoist. Gândurile să fie ale eului comun. Și să vezi ce se întâmplă. Eu, ca să obțin această stare, aveam un pat care avea o tăblie înaltă cam de 1,5 metru. Și mergeam pe tăblia aceea în echilibru, dus întors. Aveai 6 ani sau cât aveai? Da. Ca să nu mai fiu atent la gânduri. Pentru că dacă gândurile veneau, ele zbârne ca și o albină și dacă le acorzi atenție, deci principalul este să nu-i acorzi atenție și să nu petrești timp cu ele. Asta este esențial. Adică să nu te duci în povestea pe care ți-o induc ele. Și dacă faci lucrul acesta, eu dacă îi acordam atenție, cădeam. La început am căzut de acolo și până când am învățat ce trebuie să fac. Un exercițiu bun. Și după care, dacă 10 minute reziști și nu le acorzi atenție, ele pleacă, se așează liniște complet, nu mai vine nicio albină din aia gând, așa, și te cuprinde o stare de fericire interioară de necuprins, care e fără motiv. Deci nu depinde ceva din afară. După care observ că ziua ta devine miraculoasă împreună cu ziua următoare. În ziua următoare, miracolul cum se întâmpla? Eram chemat la tablă, mi se puneau întrebări, știam întotdeauna toate întrebările, dar când ajungeam în bancă, luam nota 10 întotdeauna, dar când ajungeam în bancă, îmi dădeau seama că nu știu cine a vorbit. Deci un sentiment de desprindere, dezidentificare de eu. Nu știu cine a răspuns, pentru că nu știu de unde au venit acele răspunsuri. Iar profesorul mi-a pus acele întrebări care le-am știut. Deci și profesorul și eu nu mai eram eu. Adică aveam sentimentul că cineva juca acea piesă de teatru, iar eu nu eram niciunde. Deci dezidentificarea era foarte puternică. Însă ziua era miraculoasă și minunată. După care am observat că, deci dacă faci 10 minute de lipsă de gândire egoistă pentru tine, proiecții de viitor și socoteală ce s-a întâmplat în trecut, atunci câștigi încă o zi minunată. Și așa adunasem, spre exemplu, o săptămână. După care am zis, hai să cochetez și să mai
văd ce se întâmplă dacă eu mă gândesc, intru în gândurile egoiste. Așa, Erau foarte tentante. Sunt extraordinar de tentante. Sunt ca extraordinar de tentante. mierea de albine, ca ciocolata. Sunt cele mai faine gânduri. Da. Și am acordat atenție, am intrat în ele, mi-am pierdut liniștea și pacea și starea de bine. A venit o stare de nervozitate, de urgență, așa, de neîmpăcare cu sine, care este, de fapt, în clipa respectivă s-a activat ego-ul. Ego-ul generează neplăceri, deci un dușman, un adversar, și ziua următoare a fost o zi neplăcută și mi-am pierdut grația, de fapt. Da. Dar dacă cedezi, spre exemplu, 5 minute urmărind gândurile, pierzi mult mai mult, pierzi 2 zile. Deci 5 minute era un lucru foarte grav pentru mine. După care am revenit, am rămas în starea respectivă continuă. Mi s-a părut ceva miraculos și am zis că acel lucru bine că îl știu și pot să-l experimentez cum vreau eu. Dar totuși am rămas în gândirea aceasta egoistă. Da, fiindcă, personalizată. cum ai spus tu, e foarte magnetică, te atrage cu foarte mare putere. Și mă bucur că ai specificat să faci, când ai zis de exercițiu, 10 minute de lipsă de gândire egoistă și ai zis gândire egoistă, că înainte mai spuneai tu 10 minute de lipsă de gândire, tu ești capabil să nu ai gândire, dar noi, oamenii de rând, majoritatea oamenilor nu avem capacitatea de a mări golul acela dintre gânduri, cred că, nu știu, câteva secunde, nici de cum minute. Cel puțin în afară de tine, eu nu cunosc pe nimeni care să zică că nu are gânduri 10 minute. Și atunci, da, e foarte important să știm, ok, 10 minute de gândire neegoistă. Putem face lucrul ăsta, de gândire în interesul celorlalți. Deci chiar mi se pare un exercițiu foarte bun. Și chiar am să-l încerc foarte curând. Bun. Deci gândești în interesul celorlalți sau nu gândești deloc? Da, important este să nu gândești pentru tine. Da. Noi cum nu putem gândi deloc, atunci să alegem să gândim, să ne exersăm mușchiul gândirii în interesul celuilalt. Așa. Și apoi să fim și atenți la rezultatele din ziua următoare, căci vom observa lucruri frumoase. Așa. De exemplu, trebuie să mergi la un examen. Am experimentat lucrul ăsta la un examen la filozofie. Am învățat în sesiune de câte o singură lecție ca să experimentez, să văd dacă funcționează lucrul ăsta. Îmi puteam permite să vin și în toamnă. Și intrând în starea aceasta de fără tine, când m-am dus la examen, profesorul credea că o să mă încurce și a luat bilețele, l-a făcut așa o piramidă din el și îmi zice, ia bilețelul. Și când am luat bilețelul, a fost exact lecția pe care o știam. Deci el este cel care acționează și face totul ca să fie cel mai bine ție. Deci ești cel mai interesat să te lași pe tine. Să nu. Și în toate situațiile de viață, dacă devine firea ta, dacă te comporți așa și în mod obișnuit și devine personalitatea ta, atunci ego-ul nu mai vine, că nu mai are ce să scoată la tine. Este frică să vină. Se teme. Atunci îți faci o viață miraculoasă, o viață fantastică. Ce altceva mai putem face ca să intrăm în divin? Foarte multe lucruri. Lăsarea de sine. Deci în fața unei situații solicitante, tu te lași pe tine și nu vrei să câștigi. Cedezi imediat avantajul tău, binele tău, adevărul tău, nu ții de adevărul tău niciodată, nu vrei să ai dreptate niciodată, îi dai celorlalți dreptate din start, pentru că toate temele care ne vin din față au un singur rol, să ne ducă în iubirea orice a fi. Nu contează tema, poate să fie absolut orice temă. Înșelare, trădare, pierdere, nu contează tema, toate vin pentru că noi avem un ego prea mare. Noi prin ego pierdem energie vitală și din cauza lui Dumnezeu trebuie să ne distrugă. Și noi ne mai pierdem energie prin atașament. Pentru că prin atașare, noi după aceea punem ceva din lumea asta pe prim plan și iară se întărește ego și iar trebuie să fim distruși. Deci
Deci să Dar fim întotdeauna atenți. trebuie să înțelegem că distrugerea ego-ului este fericirea sufletului. Deci când ni se produce o pierdere, un necaz, o neplăcere, sufletul este cel mai fericit. Da.